Be rebel pe beat, yo! Gata de războaie, voi n-avea scoaie. Nu mi-e frică să mor, mă doare pulă și macaroe. Nu fumez dacă te scrum în bere, mă condamnă la moarte prin ferbere. Mă fac scrum și inima pulbere. Am un estomac la mâne cu macaroanele. Azi începat de așa nu al meu. Îl văd pe Bethem ca trofeu. Bă, bag pula în Andrei, ultimul lăcheu. Bă, bag pula în urechile lui de chimpanzeu. Eu cu bere belvetam la muie în țel. Ți-o facă pe miel, tu pă-mi faci șnițel. Jecos ca un evreu, nu-s rasist, mă enervează mereu. Nu-s rasist, te rog, iartă-mă Dumnezeu. Mă scui pe ochi viața, dar nu mă opun. Nu fac versuri cu aie, poem compun. Viața de șpigotar în comie, adu un beri, are ficatul plin de tutun. Sunt prea bun, n-am nevoie de substantiv comun. Erau doi țigani în față la cafea, n-aveau bani de sopun. Așa că i-am spălat pe amândoi cu un furtun. Mă piși pe peretele de la pișoar, mă plimb și după mă cap pe balansoar. Sunt moscovaci cu aie legendarul șpigotar. Bă, pula, secund că nu beau bota iar. Bă, pula, Andrei, ultimul găozar. Vă cum refolosesc subiectele lucrele, mănânc freie, camizelul, slăcă sorgele, mă scovaci în zelul, tare pulă oțelul. Și că după atâta timp ăștia zic că n-ajunge în tot moscovaci. Mă duc înapoi în timp și vând în idea un CD. Bag pula în soartă, mă scui pe dar nu moare. Lăchete, nu mă adresez cu tine cu șpigotare.